Salutare! Astăzi vom vorbi despre viața remarcabilului Victor Hugo. Înainte de a începe, vă reamintesc să nu uitați să vă abonați la Lili și cărțile pentru noi detalii din viața personalităților. Acum să revenim la personajul nostru. Victor Hugo, care și-a pus amprenta asupra literaturii franceze în perioada romantică la începutul anilor 1800. Născut în 1802, Hugo a devenit unul dintre cei mai celebri poeți și autori din istoria franceză. Acesta a fost mai mult decât un mare scriitor. A fost un important om politic care toată viața s-a luptat pentru cele trei principii atât de prețuite în Franța: libertate, egalitate, fraternitate. Scriitor romantic, senator al Parisului și membru al Academiei franceze, Victor Hugo a fost un vehement susținător al Republicii, chiar dacă mama sa l-a crescut în spirit regalist și catolic. Viața lui Victor Hugo, petrecută în mare parte în exil în Belgia, după ce l-a numit pe Napoleon al III-lea trădător, a însemnat o luptă continuă pentru principiile în care credea. Autorul capodoperei Mizerabili a fost extrem de iubit de francezi. La înmormântarea sa au participat peste 2 milioane de oameni. Victor Hugo a fost al treilea fiu al lui Joseph Leopold Hugo și Sophie. S-a născut în 1802 în regiunea estică a Comitetului francez. Leopold Hugo a fost un republican liber cugetător care îl considera pe Napoleon un erou. Pe de-o parte, Sophie Hugo a fost o regalistă catolică implicată intim cu posibilul său amant, generalul Victor Lery, care a fost executat în 1812 pentru că a complotat împotriva lui Napoleon. La începutul căsniciei, mama lui Hugo, Sophie, îl însoțea pe soțul ei la posturi în Italia și Spania. Obosită de mutările constante solicitate de viața militară și în dezacord cu lipsa de credințe catolice ale soțului său, Sophie s-a despărțit temporar de Leopold în 1803 și s-a stabilit în Paris împreună cu copiii săi. Începând de atunci, a dominat educația și creșterea lui Hugo. Ca rezultat, lucrările sale timpuri în poezie și ficțiune au reflectat devotamentul ei pasional atât pentru rege cât și pentru credință. Această incompatibilitate politică între părinți le-a afectat celor trei frați foarte mult copilăria. Încă de mic copil, Hugo s-a arătat interesat de scris, în special de poezie. Împreună cu frații săi a studiat la școala de științe, timpul liber petrecându-l scriind poezie și diverse piese de teatru. După Revoluția franceză din 1848, când Imperiul a fost înlocuit cu Republica, Hugo a intrat în Parlament ca și conservator. Președintele al Franței a fost ales Louis Napoleon Bonaparte, care, profitând de situația politică tulbure, în decembrie 1852 se va proclama împărat sub numele de Napoleon al III-lea, astfel Franța intră în al doilea imperiu. Victor Hugo a avut curajul să îl numească pe împărat trădător după această mișcare politică, lucru care a dus la exilarea sa în Belgia, unde a trăit până în 1870. În timpul exilului, scriitorul a publicat două pamflete politice celebre la adresa lui Napoleon al III-lea, Napoleon cel Mic și Istoria unei crime. Deși acestea au fost interzise în Franța, au avut totuși un impact puternic în țara sa natală. A ales să revină în Franța abia după ce Napoleon a fost îndepărtat de la putere. În ceea ce privește viața personală lui Victor Hugo, acesta a fost căsătorit cu iubita sa din copilărie, Adele Faucher. Cei doi îndrăgostiți s-au căsătorit în 1822, la un an și jumătate de la moartea mamei lui Hugo, care era împotriva acestei relații. Cei doi soți au avut 5 copii, dintre care unul a murit la o vârstă foarte fragedă. Fiica preferată a lui Hugo, Leopoldine, a murit la 19 ani, necată în Sena, în urma unui accident. Tânărul ei soț a murit și el încercând să o salveze. Vestea l-a devastat pe Hugo, care în acea perioadă călătorea prin sudul Franței cu amanta sa.
A citit despre tragica întâmplare într-un ziar în incinta unei cafenele. Spre finalul vieții a avut parte numai de tragedii. A suferit un atac de cord, fiica sa Adela a fost internată într-un sanatoriu de boli psihice, iar cei doi fii care îi mai rămăseseră au murit. Soția sa a murit în 1868, iar amanta sa devotată Juliette în 1883. Victor Hugo a murit de pneumonie pe 22 mai 1885, la vârsta de 83 de ani, iar dispariția sa a fost plânsă de întreaga țară. Deși a cerut o înmormântare normală, președintele Franței i-a oferit una națională, la care au participat 2 milioane de oameni în procesiunea de la Arcul de Triunf până la cimitirul unde a fost înmormântat. Acolo împarte cripta cu Alexandre Dumas și Émile Zola. Primul său succes răsunător a venit în 1831, când a fost publicat romanul Notre-Dame de Paris, tradus în mai multe limbi. Cartea lui Hugo a făcut catedrala Notre-Dame celebră în toată lumea. În 1830 a început să lucreze la cea mai importantă opera sa, Miserabili, care a fost publicată tocmai în 1862. În descrierea filmulețului v-am atașat o listă cu operele lui Victor Hugo, sper să lecturați câteva. Nu uitați să vă abonați la Lili și Cărțile pentru mai multe picanterii din viața personalităților. Pe data viitoare!